Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi să ne jucăm Castle Crash cu hack. Avem și un chest aici. Hai, te rog, cu carte nouă. Știți care e faza rea? Că nici gemuri nu-mi dă. La store are ceva nou. Nu prea. Să băgăm și un match pe... M-am jucat jocul ăsta puțin, vă dați și vă seama ca să văd... Bine, eu știam jocul, mai că n-am putut să mă joc și să filmez pentru că era seară și mi-am crezut până seara. Înțelegeți și voi. Nu știu, probabil vă așteptați să am mulți bani sau ceva, dar nu. Nu putem face chestia asta, hai că... Hack-ul ăsta e... doar să nu... cărțile să nu costuie, nu știu, să le... O oră, ce? Vedeți că doar aici dacă apăs, nu mai îmi dă nimic. Dacă îmi dădea și mie să-mi crească gemurile când... să-mi crească gemurile când cumpăr ceva, era super tare, dar... Asta e bun și atât. Mi-e place că scrie că este mai 3 secunde, dar... Nu e bine să faci chestia asta. Vă jur, nu faceți chestia asta să vă duceți hraș pe... o parte. Și-mi dă focul. Uitați și voi cât de ușor a fost. Aș vrea să cumpăr ceva de pe shop. Sincer să fiu, aș vrea 5 gemuri ca să deschid ăsta, numai că nu am. Scrie ce a zis, The Warrior really loves chicken. Kill. Eu nu înțeleg. Pun o carte asta. Stai, ce să fac? O să pun niște scheleți. A pus niște scheleți. Game over pentru tine. Aproape ajung în noua arenă. Sincer să fiu, vreau Jester, e foarte bun Jester. Bine, nu e chiar așa bun, pentru că... Deci ia să ne uităm la
Asta. Vreau să mă uit la profilul lui. Și de ce m-a pus? Nu înțeleg de ce nu a pus tema. Astăzi cred că o să fac și un episod de Last Day on Earth. Dacă mai apare clipul ăsta, să știți. Deci Darius. Fă ceva, uite, eu pun golem. Tu ce o să pun? Pun și pirata. Pe scheleții. Pentru că nu joacă, știi, dar întreg. Prea ușor. Bine, probabil vă plictisește, dar episoadele astea să fie mai mici. După meciul ăsta închid episod, pentru că nu prea are rost, știți? Poate în arenele mai mari o să fac episoadele de 10 minute, cum le fac eu de obicei. Dacă vă întrebați de ce Marius nu vorbește pe fundal, e pentru că face școală online. Vreau și eu să văd ce face asta. Uitați-vă și voi, nici măcar nu pune carte. Frumos să puteți fi... Da, puteți vizita. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like și subscribe. Eu am fost Cristi, Marius la școală. Noi v-am salutat. Pa, pa!